Bine, acum s-au cam lămurit un pic cu nunțile. Da? Aici facem cafeluța. Da? Sigur. Sigur. Acum încercăm să facem cafeluța. Eu filmez aici, știi? Da. Și punem și pe YouTube, că tot facem canalul ăla de YouTube Meseriaș. Știi? E foarte faină. Ce, asta? Da. E super. 80 de euro. Îți dai seama că... Așa. Să vedem ce fac copiii acolo. Uite. Vai de mine! Ce chestii se fac acolo! Nu le filmez decât picioarele, ca să nu apară identitatea lor pe YouTube. Degeaba îl tragi. Eu fac aici un canal pe YouTube. Da. Am vrut eticheta, non-alcoholic. Voi zis să nu filmezi mâncarea. Nu, numai mâncarea se filmează, că așa se face când... Cum? Numai filmarea? Numai mâncarea? Păi personajele nu se filmează. Păi cam mult. Da, aproape bine pusă folia de cort deasupra hamacului. Diana este în hamac. Super fain!